Vă salut, oameni buni! Iarna ușor începe să piardă din putere, face loc primăverii, așa că în curând vom da start lucrărilor ce trebuie executate prin gospodării, prin curți, prin livezi, lucrări care necesită și puțină atenție din punctul meu de vedere. Astăzi vreau să vă prezint câteva din regulile de bază pe care ar trebui să le urmăm ca noi să avem pomișorii doriți. Pomișori crescuți bine, sănătoși și care toamna ne oferă fructe sănătoase, fructe frumoase, bine crescute și, nu în ultimul rând, gustoase. Sunt niște reguli simple. Începem cu prima regulă. Sunt 15 la număr. Sunt mult mai multe, dar am ales decât 15 care mi se pare mai importante. Prima regulă ar fi să-ți placă ceea ce faci. Nu-ți place ceea ce faci, nu pui suflet în ceea ce faci, nu vrei să înveți, nu are rost să te apuci de acest lucru pentru că nu vei ajunge nicăieri. Dacă vrei să faci filmări YouTube și vrei vizualizări, este foarte simplu. Am observat la mulți care fac aceste lucruri. Caută pe Google, dă un ochi la ceilalți care facem acest lucru și te asigur că vei fi un bun meseriaș, dar numai în fața camerei. Când te apropii de pom, pentru un om care cunoaște la prima creangă pe care ai tăiat-o, sigur, 100%, vei oferi tot ce trebuie să știe un meseriaș, adică ești pe lângă subiect. Bun, prima regulă. Am spus-o. Dacă vrei să înveți și îți place ceea ce faci, sigur vei reuși, 100%, în orice, nu numai în curățatul pomilor. A doua regulă. Când se curăță pomii fructiferi? La carte, știți cum scrie, v-am oferit posibilitatea de a achiziționa câteva cărți într-un clip anterior. La pom se poate interveni tot timpul anului. 12 din 12 luni. Dar aceste lucrări care se fac, tăieri care se fac în uscat, tăierile de primăvară, din punctul meu de vedere, se vor executa primăvara. Nu încep cu poveștile care le afirmă majoritatea care mai fac aceste clipuri, că cei cu ulivezi mari trebuie să înceapă dacă ai câteva zeci de hectare, ce faci? Încep să tai pomii din august? Deci, fiecare cu părerea lui. Nu contrazic, dar eu vă spun exact ce știu eu și ce am învățat de-a lungul multor ani. Deci, din punctul meu de vedere, primăvara este cel mai bine să cureți pomi. Atunci îi cureți mai din timp, îi cureți de iarnă sau din toamnă, ia în considerare un pom curățat mai devreme, va intra în vegetație mai devreme. Unger din ăla mai târziu și pomul dumneavoastră nu vă va mai face niciun rod. Plus că toate ramurile pe care le-ați tăiat vor fi compromise, sau cel puțin o parte din ele, vorbind în cazul pomilor mai mici. A treia regulă. Folosește doar scule care te ajută pe tine. Adică o foarfecă care taie bine, un fierăstrău care taie bine, tăierile trebuie să fie precise și sigure, fără a răni pom. Nu folosi drujbă, nu folosi acele foarfeci care mereu spun eu de ele mari și lungi și nu poți face lucrări, mai ales dacă ești la început cu ele. Nu poți să tai și în loc să faci bine pomului, mai mult îi faci rău. Deci folosește doar scule bine ascuțite, scule care nu te poate lovi, nu te poate accidenta și o mănușă este indicat pentru că primăvara ați văzut mâna fiind caldă, ramura fiind rece, în gheață, e frig. Când ai pus mâna pe ramură, toată acea zonă, în contact vă faci o pușghiță de gheață, se va afecta. Asta poate nu credeți, dar vă spun că sunt lucruri testate. Evitați cât mai mult să vă urcați în pom, să-l curățați. Dacă se poate, nu vă urcați în el. Folosiți o scară din aceea specială de pomi și vă spun că sigur rezultatul o să fie diferit. Pentru că odată urcat în pom, te poți accidenta și tu, dar în același timp poți rupe o creangă și când te învârți prin pom pe acolo, toate ramurile anuale, să spun așa, și nu numai, care procesul de lemnificare nu este complet, automat le vei distruge. O altă regulă, a patra regulă. Niciodată, dar niciodată, mă repet, nu trage crenguța care ai tăiat-o din pom, nu o trage printre ramuri. Nu. Ea se taie și se aruncă. Se dă undeva pe sus sau prin lateral. În momentul când tu ai tras de acea crenguță, toți mugurii, fie ei vegetativi, fie mugurii de rod, vor fi distruși. Și, la rândul lor, crenguțele de rod. Deci nu tragem de crenguță.
A cincea regulă. În general, stropirile. Fie că sunt stropiri periodice, fie că sunt stropiri în momentul când vedem că pomul are o problemă. Aceste stropiri le facem doar după ce au fost executate tăierile. De ce? O parte din aceste substanțe, o parte din substanțele pe care noi le folosim, tratăm pomii de diferite boli, diferiți dăunători, au rolul de dezinfectare, de cicatrizare și de a proteja acele răni pe care noi le facem când tăiem pomul. Deci, curățăm pomul și după aceea facem acele tratamente. Regula numărul 6. Dacă nu pierd vreo regulă între timp, eu o să spun 15, 16, 17, mă rog. Regula numărul 6. Ai tăiat pomul, l-ai curățat. Nu lăsa crengile tăiate prin coronamentul pomului, prin coroană. De ce? Formezi mediul perfect, mediul prielnic, ca toți dăunătorii și anumite boli să se instaleze pe acele ramuri rămase tăiate prin coroană. Și de acolo, transmiterea bolilor și dăunătorilor la pomul care este în vegetație nu este decât un simplu pas. Regula numărul 7. În general, noi, oamenii de la țară, acordăm destul atenție acestor pomișori. Pentru că așa ne-am învățat noi la țară, să avem un fruct, mă rog, și nu numai. Ideea e când noi vrem, de exemplu, să săpăm un pom, să luăm o cazma sau un hârleț sau cum îl numiți dumneavoastră, săpăm repede pomul, am aruncat repede niște gunoi. Da, nu este rău, dar trebuie ținut cont de mai multe reguli. În momentul când noi intervenim la pom, să-l săpăm. Trebuie săpat la o înălțime mai mică, să nu afectăm rădăcinile de suprafață, care, după cum bine știți, sunt cele rădăcinile importante, care trebuie protejate neapărat la pomii fructiferi. Și, în același timp, gunoiul trebuie să fie putred. Gunoiul trebuie să fie plin de paie, de tot felul de furaje, de tot felul de cereale care n-au fost digerate în stomacul animalului, pentru că în același timp chemăm și rozătoarele, chemăm și mistreții dacă pomii sunt undeva pe vrundeam și chemăm multe animale și în același timp facem loc și anumitor boli și dăunători pe care noi observăm cu ochiul liber să vină la baza pomului. A 8-a regulă. În general, majoritatea oamenilor spun că e o prostie să văruim pomi. Nu toți, o parte din ei. Joacă un rol important văruitul pomilor, fie că facem această lucrare primăvara, fie că o facem toamnă. Primăvara, în general, o facem pentru dezinfectare, mă rog, pentru să asfixiem anumiți microbi pe care, anumiți dăunători care îi avem noi acolo pe turpina pomului. Toamna o facem la fel pentru asfixierea anumitor dăunători, anumitor insecte și, mă rog, ce mai sunt pe acolo microbi, dar în același timp facem această lucrare să protejăm și coaja de oscilația temperaturii care se produce iarna, când ziua e cald, noaptea este frig și coaja are tendința să crape. Și dacă a crăpat, știți prea bine, de acolo pleacă toată problema. Pomul începe să sufere, într-un cuvânt. În același timp, odată cu văruitul, pomul nu va înțelege, neasimilând foarte multă căldură, nu va forța pornirea lui în vegetație. Deci protejăm pomul și de acest lucru. Și este foarte bine. Bun. A 9-a regulă. În general, majoritatea oamenilor pe care i-am văzut pe internet dând explicații din acestea, că sunt foarte mulți, până mai acum vreo câțiva ani nu găseai pe nimeni, acum de când cu YouTube-ul sunt foarte mulți. Am florit țara de meseriași. Bravo! Așa ar trebui să fie, dar să fie, nu la figurat. Și, cum vă spuneam, văzând la mult meseriaș că se chinuie să repare anumite boli la pom. Este adevărat să le trateze, să spunem așa. Dar în pom, în momentul când are o problemă mai gravă de sănătate, aveți cuvântul meu de om, nu vă mai chinuiți să-l salvați. Îi prelungiți agonia bolii. Încercați, o ameliorați pe perioadă, dar dezvoltamentul va fi același. Pomul va fi distrus. Așa cât vă chinuiți perioada să-l salvați, mai bine îl scoateți și plantați un nou și vă spun că sunteți mai în avantaj. A 10-a regulă. Este o regulă pe care, din păcate, mulți dintre noi o ignorăm. Într-un moment de neatenție, credeți-mă,
că puteți ajunge pe bară, cum îmi place mie să spun, câteva luni. Totdeauna când lucrați în pom sau pe lângă pom, căutați să aveți încălțări adecvate, încălțări care nu alunecă, manșetele de la mâini să fie strânse. Când tragem, când lucrăm prin pom, se agață, putem să ne dezechilibrăm, cădem, alunecăm pe scară și v-am spus, bine, la mine nu am pățit ceva de genul ăsta, la mine a fost un accident cu totul altceva, dar se poate întâmpla. Plus că distrugem și ramurile dacă avem haine largi, în momentul când tragem aceleași. Deci poate luați în râs aceste chestii, dar vă spun că sunt adevărate. Bine, noi de fel românii suntem foarte răi și le foarte bun la datul cu părerea. Dar aici eu vă spun ca un simplu cetățean, ca un simplu om care lucrez prin livenți. Deci nu, cei ce vor, poate să asculte și să aprecieze, dacă vor. Dacă nu, asta e. Cea de-a 11-a regulă. Mereu am văzut persoane care, efectiv, din punctul meu de vedere, au impresia că ei au inventat altoitul. La ei s-a inventat apa caldă și coada la prună. Domnule, altoiesc chiar. Domnule, bravo, sunteți foarte meseriași, sunteți de apreciat și nu o spun ironic, o spun din tot sufletul. Dar, de ce nu explicați oamenilor și părțile rele, părțile dezavantajele acestor lucrările de altoit al pomilor? De ce nu spuneți că unde ați făcut rană la pom, că poate toți dumneavoastră spuneți, unde faci rană, pomul are de suferit. Unde ați făcut și ați altoit, poți să-i dai cu mama masticului. La primul vânt puternic, la primul îngheț, la prima zăpadă, altoiul poate să cadă, poate să rupă, poate să deterioreze. Deci, vrei un pom, neapărat un soi la tine în curte, 15-20 de lei, 25 de lei, ți-ai luat un pomșor, ai plantat și sigur 100% o să ai rezultatele mult mai dorite decât cu altoiul. Ai un pom pe care să-l altoiești, pur și simplu du-te și altoiește-l, cheamă un meseriaș, evită altoitul în despicătură, pentru că din punctul meu de vedere este cel mai slab mod de a altoi. Perfect. Cea de-a 12-a regulă. Sper să nu-i fi sărit vreo regulă, dacă am sărit, puteți să mă atenționați în comentarii. Deci, cred după părerea mea că tot ce v-am spus până acum se poate pune în aplicare foarte ușor la dumneavoastră în livadă, în gospodărie. Foarte ușor. Dar, această regulă pe care o să vă spun acum se aplică și o aplică mai ales oamenii care au la activul lor, nu știu, câteva mii, câteva zeci de mii de pomi curățați. Bine că poți face un lucru greșit și 10, 15, 20 de ani, deci nu se pune problema. Nu mai vă luați din punctul meu de vedere după X și Y, nu mai cereți păreri. Dom'le, am curățat, am văzut pe diferite grupuri, mai postam și eu câte un clip, dar am văzut, acele grupuri sunt ok din punctul meu de vedere, dar sunt și câțiva oameni care efectiv te dezgustă și mai bine nu mai postezi. Nu mai vă luați și nu mai puneți acolo pomi. Dom'le, am tăiat și eu un pom cu păreri. Cine te corectează pe tine? Pe ăla o să spună, băi, nu-i bine, ălaltul nu-i bine, ălaltul nu-i bine, tu niciodată nu o să faci nimic bine. Asta îți garantez eu. Nu mai cere păreri. Altă regulă. Acum nu o să mai le enumăr regulile, o să mai vă spun de la mine câteva. Altă regulă. Dom'le, mi s-a îmbolnăvit pomul, uite, am frunza și... păi dă-i cu daia, dă-i cu daia, dă-i cu daia. Dacă pe tine te doare ca om, te doare în spate, îi ceri tratamentul vecinul, să te faci bine? Te duci la un doctor, mă gândesc, sau cel puțin la o farmacie și ceri acolo anumite informații. Nu credeți că ar fi mai bine să faceți același lucru și în cazul pomișorilor pe care dumneavoastră îi dețineți în gospodărie sau în livadă? Eu vă spun că da. De ceva timp văd același lucru. Orice boală ar avea pomul, îi dai cu sulfat de cupru sau, mă rog, cu substanțe, să spunem așa, pe bază de cupru și cu un ulei sau, mă rog, un insecticid. Sunt mult mai multe substanțe, sunt mult mai multe feluri și mult mai multe reguli pe care le urmezi și pomii dumneavoastră o să fie mult mai ok. Așa că mergeți la o fitofarmacie, cereți informații, că vă spun, cine e angajat acolo nu lucra la fabrica de cuie și l-a adus acolo, nu în niciun caz. Este un om bine pregătit și vă va da informațiile necesare. Nu aveți posibilitate, căutați aceste informații, cum v-am arătat acele cărți, în cărți. Pentru că n-au fost scrise de fotbaliști sau de politicieni, au fost scrise de oameni care sunt, cu ghilimele de rigoare, putreți de meserie. O altă regulă. Ce vrei? Fructe mai mari, mai sănătoase pentru tine? Sau vrei și o cantitate mai redusă? Sau vrei cantitate mare și fructe așa cum or fi?
Este foarte simplu. În momentul în care te duci să scureți un pom la tine în gospodărie, trebuie să ții cont de această regulă. Totdeauna trebuie să fie un echilibru între partea vegetativă și partea care rodește. Adică undeva la 2 la 1. Așa că din acel rod pe care l-ai tu, rărindă un pic mai mult, vei avea fructe mai mari, cantitate mai mică, dar calitate mult mai superioară. Pomul nu se va opri să hrănească numai coronamentul și frunzele, nu, o să hrănească și fructele și veți vedea că veți avea fructele pe care vi le doriți. Din punctul meu de vedere, un meseriaș, un om care știe cu ce să mănâncă această meserie, vă va curăța un pom ca în anul următor o să curețe mai puțin din el ca în anul în care a curățat. De ce? El nu va face multe greșeli și nu va da posibilitatea pomului să genereze alte creșteri decât unde este nevoie. Unde nu este nevoie, nu va mai crește. Va rodi puțin mai mult, pomul va fi ținut în creștere, adică să nu urce înălțime și totul va fi mult mai ok. Domnilor, doamnelor, dacă v-am supărat, îmi cer mii de scuze, dar vă spun lucruri pur și simplu, pur adevărate. Nu sunt aberații, nu sunt furate de nicăieri, nu sunt copiate, sunt lucruri trăite. Ultimul sfat pe care vi-l dau, ultima regulă pe care vă spun, și țineți cont de această regulă, mereu să țineți cont, un om care a venit în curtea dumneavoastră și v-a curățat un pom și v-a cerut 5 lei, credeți-mă că acela este prețul pe care el l-a pus pe meseria lui. Nu sunt adeptul să vă ceară 20 de lei, dar din punctul meu de vedere, cât dai, atâta face. Vă urez o zi cât mai frumoasă și multă sănătate. Toate cele bune și numai bine.